Vezi că am început deja să filmați. Și acum Marian se va comenta în direct. Incredibil! 2, 3, s-a curentat, nu a pățit nimic. Și acum încercarea a doua. Dă-i mă pe gambă, puneți-l mă, așa. Și incredibil! Ce se întâmplă cu el? No! Să vedem ce are la picior. Mai nimica. Domnul Marian, să vă dați o dată. Se pune la pământ, el se voptează cum de caie. Nu, așa e să vezi. Mai dai o dată. Du-te, mă, la ce m-am lovit și la genunchi. Cu treieră caie să-mi bag pula. Și cum simți, mă, și că ți dai pula, mă. Și numai un pic, ai văzut, am ținut o secundă cât pula o dată. Ați văzut fraierul cartierului. De pula mea. S-a curentat pentru un chips. Caie, da de pui așa.